Cei mai fericiți sunt brazilienii, care se situează pe locul întâi cu cele mai multe zile libere, 41. Dintre acestea, 30 sunt zile de concediu și 11 sunt sărbători legale. Guvernul brazilian ține la odihna angajaților, care sunt încurajați să-și ia toate cele 30 de zile de concediu odată. Concediul poate fi luat și în două părți, însă prima parte nu poate fi mai mică de 20 de zile. Pe locul al doilea sunt lituanienii, care, deși au dreptul la 41 de zile libere pe an, numărul acestora este chiar mai mare pentru anumite categorii. Astfel, părinții care cresc singuri un copil mai mic de 14 ani sau un copil cu handicap mai mic de 16 ani au dreptul la 35 de zile de concediu pe an. Cu tot cu sărbătorile legale, acest lucru înseamnă 48 de zile libere pe an. Următorii în clasament sunt rușii, care beneficiază de 40 de zile libere. Dintre acestea, 28 sunt de concediu și 12 reprezintă sărbători legale. Când vine vorba de zile libere, românii stau prost. Potrivit raportului European Industrial Relations Observatory, românii muncesc cele mai multe ore pe săptămână, adică 41, și beneficiază de cele mai puține de concediu din Uniunea Europeană, adică 21, și au doar 12 zile libere pe an.